Ajutorul umanitar oferit țării noastre de către autoritățile austriece urmează să fie distribuit centrelor de plasament temporare pentru adulți și copii. Reprezentanții Ministerului Sănătății al Republicii Moldova le-au mulțumit donatorilor și au apreciat colaborarea dintre cele două state. Este un gest de solidarizare cu poporul Republicii Moldova, este un gest într-adevăr care, după cum am menționat, vine ca o măsură de prevenire și de control a infecției COVID-19 și pe această cale ne exprimăm sincere recunoștințe și gratitudine pentru suportul care este oferit. În cadrul ceremoniei, directorul centrului de plasament din orașul Orhei a remarcat că în cadrul instituției nu a fost înregistrat niciun caz de COVID-19. La rândul său, ambasadorul Austriei a declarat că va intensifica colaborarea cu Republica Moldova. And as Austrian ambassador to Moldova, I would like to assure you that we are not only going to intensify our cooperation in the field of health and care, but together with our partners in the Moldovan Ministry of Health, Labor and Social Protection, but that we will also be going to intensify our cooperation with the WHO country office here in Chișinău in the next year. Thank you all very much and I can only express one wish for these Christmas holidays and the new year, please stay all healthy. Reprezentanții Austriei au anunțat că în perioada ce urmează, Moldova va beneficia și de echipamente de protecție.